versetul 12. Binecuvântat să fii Tu, Doamne, învață-mă orânduirile Tale. Cu buzele mele vestesc toate hotărârile gurii Tale. Când urmez învățăturile Tale, mă bucur de parcă aș avea toate comorile. Mă gândesc adânc la poruncile Tale și cărările Tale le am sub ochi. Mă desfăt în orânduirile Tale și nu uit cuvântul Tău. Fă bine robului Tău ca să trăiesc și să păzesc cuvântul Tău. Deschide-mi ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii Tale. Sunt un străin pe pământ, nu mi-ascunde poruncile Tale. Totdeauna mi se topește sufletul de dor după legile Tale. Tu mustri pe cei îngânfați, pe blestemația aceea, care se rătăcesc de la poruncile Tale. Ridică de la mine ocara și disprețul, că-și păzesc orânduirile Tale. Să tot stea voievozii și să vorbească împotriva mea. Robul Tău cugetă adânc la orânduirile Tale. Învățăturile Tale sunt desfătarea mea și sfătuitorii mei. Sufletul meu este lipit de țărână, înviorează-mă după făgăduința Ta. Eu însorisesc căile și Tu mă asculți. Învață-mă orânduirile Tale. Fă-mă să pricep calea poruncilor Tale și voi cugeta la lucrurile Tale cele minunate. Îmi plânge sufletul de durere, ridică-mă după cuvântul Tău. Depărtează-mă de la calea necredincioșiei față de Tine. Și dă-mi îndurarea Ta ca să urmez legea Ta. Aleg calea adevărului. Pun legile Tale sub ochii mei. Mă țin de învățăturile Tale, Doamne, nu mă lăsa de rușine. Alerg pe calea poruncilor Tale, căci îmi scoți inima la larg. Învață-mă, Doamne, calea orânduirilor Tale, ca să o țin până la sfârșit. Dă-mi pricepere ca să păzesc legea Ta și să o țin din toată inima mea. Povățuiește-mă pe cărarea poruncilor Tale, căci îmi place de ea. Pleacă-mi inima spre învățăturile Tale și nu spre câștig. Amin. Amin.